do it with me. The dinosaur dance. Ați văzut voi. Așa. Am văzut personajul Wilma. Wilma, da, e cocheta Wilma, da, Wilma, da. Eu în desenul Flintstone am văzut personajul Betty. Betty, da, iar fetele, da. Bun, hai să văd și un băiat care a văzut, ia. Eu în personajul Flintstone, În desenele Flintstone am văzut pe Fred. Pe Fred, da, simpaticul, da. Eu în desenele Flintstone am văzut pe Barney. Pe Barney, da, bun, doar atât? Uite, mai sunt voi. Eu în desenul Familia Flintstone am văzut pe Dino. Dinozaur. Știți ce sunt dinozaurii, știți? Ce sunt? Ia să te aud. Dinozaurii sunt reptile. Sunt reptile? Ce fel de reptile? Reptile uriașe. Ia uite ce de informații aveți voi. Bun, pentru că v-am spus, ne-am înscris la un concurs, da? Ne-am înscris să participăm și noi la un proiect. Proiectul se numește Târgul de Dinozauri. Aveți imaginea aici. Pe școala Discovery. Da, bun. Și noi ne-am propus să-l facem pe... Ne-am propus să-l facem pe Tyrannosaurus Rex. Pe Tyrannosaurus Rex. Știți cum se mai numește, cum se mai numează? Cum se mai numește Tyrannosaurus Rex? Dopână teribilă. Teribilă sau uriașă. Oh, the dinosaurs lived long ago. Not no house and they got no car. The dinosaurs lived long ago. So why are they... Pentru ca munca noastră să fie mai plăcută, am pornit de la poveștile și desenele animate care au luminat copilăria multor generații. Noi am ales familia Flintstone, unde am descoperit un personaj interesant și tare simpatic, anume dinozaurul Dino. Am reușit să îi conduc în felul acesta pe copii în fascinanta și incitanta lume a dinozaurilor. Proiectul înscris de noi pe site-ul Școala Discovery se numește Povestea lui Dino și ne-am propus să-l realizăm folosind tehnica origami modulară, un lucru mai puțin folosit în școală. Ne-am gândit să-l construim pe T-Rex. Proiectul final va fi expus în holul central al școlii noastre, în felul acesta putând fi atât admirat, dar în același timp să îi facem pe toți ceilalți elevi să se gândească la acești dinozauri și să încerce să construiască și ei. Ne dorim ca noi să câștigăm concursul, dar totul depinde și de ajutorul pe care ni-l veți da, încercând să ne votați pe site-ul Discovery la Târgul de Dinozauri.